Astăzi prezint teoria valorilor Elliott, o unealtă analitică dezvoltată de Ralph Nelson Elliott în 1938. Conform teoriei, piețele financiare se mișcă într-un model fractal de unde repetitive, care pot fi identificate și utilizate pentru a anticipa tendințele viitoare ale pieței. Haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 23 aprilie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastrul este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este 52% bearish. Piața financiară în SUA, raportată la media pe 200 de zile, este poziționată deasupra mediei 57,8% și sub medie în proporție de 42,2%. Așa se prezintă calendarul economic până acum în această săptămână. E de urmărit pentru că sunt multe evenimente care ar putea influența piețele. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoare de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a ieșit din trendul lateral de nivel scăzut. Sunt câteva zile cu volatilitate mai ridicată. Indexul Fear and Greed este la 37, o valoare ce indică frică în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. După câteva zile de corecții, am avut ieri o lumânare verde. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au crescut ieri, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România, care consolidează în apropierea valorii de 17.000 după ce a atins un maxim istoric de 17.350. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Sunt curios să aud părerile voastre. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce părere aveți? Credeți că valorile lui Elliott ar putea prezice mișcările pieței? Teoria valorilor lui Elliott susține că piețele se mișcă în cicluri de urcare, avans și coborâre, numite corecții, reflectând psihologia colectivă a investitorilor. Fiecare ciclu este format din unde mai mici care se clasifică în două categorii: 5 valori de impuls care se mișcă în direcția tendinței dominante, urcare sau coborâre, și 3 valori corective care se mișcă împotriva tendinței dominante. Valorile se aranjează în modele specifice care teoretic pot indica direcția viitoare a pieței. Tipuri de unde de impuls. Valul 1, un impuls inițial ascendent, adesea energic, dar uneori slab. Valul 2, o corecție descendentă care retrage o parte din câștigurile valului 1. Valul 3, cel mai lung și mai puternic impuls, reprezentând o creștere semnificativă a prețului. Valul 4, o corecție descendentă care retrage o parte din câștigurile valului 3 și valul 5, un ultim impuls ascendent, adesea mai slab decât valul 3. Acum să vedem tipuri de unde corective. Zigzag, un model comun format din 3 unde ABC care se retrag în zigzag. Triunghi, un model format din 5 unde ABCDE care converg spre un punct. Și plat, un model format din 3 unde ABC care se mișcă lateral. Pe lângă structura generală a valorilor pe care am discutat-o, teoria lui Elliott are și câteva reguli cheie care ajută la identificarea valorilor și la creșterea acurateței analizei. Valurile impulsive au ca reguli de bază că valul 3 nu poate fi niciodată cel mai scurt val dintre valurile 1, 3 și 5. Valul 3 este cel mai puternic impuls și tinde să fie cel mai extins. Valul 2 nu poate corecta niciodată peste minimul valului 1. Cu alte cuvinte, punctul cel mai de jos al valului 2 trebuie să fie mai sus de punctul cel mai de jos al valului 1, în cazul unui trend ascendent. Uneori, lungimea anumitor valuri poate fi corelată cu niveluri de retragere Fibonacci, oferind indicii despre potențiale obiective de preț.
Lungimea valului 3 poate fi uneori de 1,618 ori mai mare decât lungimea valului 1. Lungimea valului 5 poate fi uneori de 0,618 ori mai mare decât lungimea valului 1. Forma corecțiilor, adică valurile 2 și 4, poate alterna. De exemplu, dacă valul 2 este un zigzag corectiv, atunci valul 4 poate fi un triunghi corectiv. Aceste reguli sunt doar linii directoare și pot exista excepții. Un analist experimentat va folosi aceste reguli împreună cu cunoștințe despre modelele de unde și psihologia pieței pentru a identifica valorile cât mai precis. Teoria valorilor Elliott poate fi utilizată pentru a identifica direcția generală a pieței. De asemenea, poate ajuta la identificarea momentelor optime pentru a cumpăra sau a vinde active. Mai ales combinat cu Fibonacci, valorile lui Elliott pot arăta nivelurile la care o tendință ar putea ajunge. Teoria valorilor Elliott oferă o perspectivă valoroasă asupra comportamentului pieței, ajutând traderii și investitorii să înțeleagă psihologia pieței. Teoria se bazează pe ideea că mișcările pieței sunt influențate de emoțiile și sentimentele investitorilor. Valorile pot oferi indicii despre direcția viitoare a pieței. Teoria poate fi utilizată pentru a identifica puncte de intrare și ieșire potențial profitabile. Teoria valorilor Elliott are o serie de limitări. Interpretarea modelelor de unde poate fi subiectivă și poate varia de la un analist la altul. Teoria nu este o metodă infailibilă de predicție a pieței și poate genera semnale false. Necesită timp și studiu pentru a fi înțeleasă și aplicată eficient. Teoria valorilor Elliott este un instrument valoros pentru analiza piețelor financiare. Oferă o perspectivă asupra comportamentului pieței, fiind bazată pe psihologia mulțimii. Cu toate acestea, este important să se utilizeze teoria în combinație cu alte metode de analiză și să fim conștienți de limitările sale. Acest video este o prezentare succintă. Există profesori care predau pe larg teoria valorilor și analiză tehnică, însă, așa cum am văzut în alte teorii, mișcările piețelor nu pot fi anticipate. Personal nu recomand trading-ul și folosirea de levier. Acesta este un canal de educație financiară și investiții. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți pentru a înțelege mai bine domeniul economic. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă apreciați munca mea și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!